Revenirea echipei Volei Club Municipal Remanzalău în sala sporturilor din Zalău a fost așteptată cu multă nerăbdare de fanii echipei campioane care au dorit să poată urmări jocurile favoriților în condiții decente. Din păcate, ceea ce trebuia să fie o sărbătoare s-a transformat în cu totul altceva. Mai întâi de toate, membrii galeriei, nemulțumiți de prețul biletelor de acces, au ajuns la sală pregătiți cu un banner pe care stătea scris prețuri de 10 ron pentru o sală de 1 milion de euro. Mai mult de atât, la finalul partidei pierdute cu scorul de 2-3, galeria a scandat rușine și au chemat pe Mihai Ciupe și Vasile Floarei, cei doi jucători care au câștigat titlul național cu Remat în 2011 în fața tribunei pentru a-i felicita pentru jocul lor. Bucuros de victoria echipei sale, Mihai Ciupe a afirmat că nu se aștepta ca echipa sa să câștige la Zalău și a dezvăluit faptul că echipa lui de suflet rămâne echipa zălăuană. Noi speram să obținem cel puțin un punct. Nu speram să obținem victoria, am zis că jucăm și vedem ce se întâmplă. Într-un fel îmi pare foarte bine că am revenit la Piatra de la Zalău cu victorie și într-un fel nu prea, fiindcă aici am jucat foarte mult timp și sunt foarte atașat de echipa mea de suflet, dar mă bucur că am reușit și să joc, mă bucur fiindcă joc mai mult decât am jucat aici. Și un început bun pentru mine și sper să o țin tot așa. În partida de duminică de la Zalău, câștigată de echipa din Piatra Neamț la limite cu scorul de 3-2, zălăuanul Mihai Ciupe, transferat în această vară la echipa moldoveană, a fost susținut din tribune de tatăl său, Nicolae Ciupe, care în urmă cu două sezoane era și el la rândul său în staful echipei campioane.